Dacă treci prin iad, mergi, nu te opri. Ai dușmani? Foarte bine. Înseamnă că, la un moment dat, ai luptat și tu pentru ceva în viață. Orice criză oferă noi posibilități. Vulturul se ridică mai sus în văzduh atunci când zboară contra vântului și nu invers. Viciul congenital al capitalismului, distribuția inegală a bogăției. Demnitatea congenitală a socialismului, distribuția egală a sărăciei. Războiul este atunci când pentru interesele altora mor cei nevinovați. E mai ușor să conduci țara decât să crești 4 copii. Curajul este virtutea care face posibile celelalte virtuți. Succesul nu e definitiv, eșecul nu e fatal. Important e curajul de a continua. A-ți da demisia nu înseamnă să te retragi. Viitorul e în mâinile noastre. Viețile noastre sunt ceea ce alegem noi să facem din ele. Diplomația este arta de a spune adevărul gol fără să jignești. Cum începe familia? Începe cu un tânăr care se îndrăgostește de o fată. Încă nu s-a găsit o variantă mai bună. Faptele sunt mai bune decât visurile. Să nu accepți niciodată un nu. Să nu te împaci niciodată cu eșecul.